Salutare tuturor mei, eu sunt Straj, vă la un nou episod de Overcooked 2. Astăzi suntem cu Alexandru. Salut. Și vom juca... Oricum, nu știu ce să zic. Așa, da, skip la poveste, că pe mine nu interesează povestea în joc. Deci, mă învață, am mai jucat, iau tu, iau de aici. Și trebuie să facem doar salată, e foarte ușor. Eu stau aici, tu mi-o dai, o pun pe farfurie și o dau aici, n-avem încă de spălat. Ia! Ai mouse! Nu merge? Space. Deci, așa. Ok, cât râlăm. Ia o mă mie. Hai, bă, dar nu-i greu, dar unde te duci? Trebuie să ne grăbim dacă vrei să terminăm rapid. Ziceam și castravete. Hai, că am mai jucat jocul, știu. A, asta cu roșii deja. Iau aici, tai roșia. Și tai... salată meteată deja. E bun. Pun aici, dăm roșia, dăm roșia. Arunco. Space lung mi se pare că era. Ia. Așa, parcă aruncam, nu știu. Eu pierd timp, dar acum suntem în tutorial și vedeți, avem timpul infinit, deci nu trebuie să ne grăbim. Perfect, luăm salata și o ducem. Cred că ar fi o idee bună să opresc muzica de la joc și să pun eu una, au. Nu la control. Așa. Dar pe unde e eu? Unde pușește? Schimbă lobby atunci. Haide, continuăm. Da, deci asta e mai complicată, vrea din 5 mai complicată. E asta. Uite, astea erau emoțiile. Ia cu salată. Ia cu roșie. Dă mie castravetele, îl pun aici. Trebuie să ne grăbim. Cu buz dai cu de-astea. Așa, haideți că, haideți. Hai că pun timp. Ia asta. Ia asta. Ia asta. Ia asta. Taie-le, taie-le. Asta ți l-am pus preventiv. Pune acolo. Că eu tot îți aduc chestii. Oamenii vor salată. Asta vreau, uite, am văzut bine că am adus castravetele ăla. Sper că e castravete și când spun prostii. Așa, e asta. Pun asta aici. Asta trebuia să o duc prost. Nu eram atent. Dă salată goală, dă salată goală. Dă salată goală cât mai repede și dai multă salată goală. Haide, continuăm. Salată goală. Deci asta o să fie cu muzică, de următor pune muzică de la mine. Tai și tu castravetele ăla, că mai avem timp. Ce? Asta e, deci ai punct mort acolo. Asta... Uităm de ce stai degeaba, dar nu am înțeles. N-avem timp, numai dacă dau cu boost, dar n-ai timp să tai în 4 secunde, lasă așa. Lasă că le dau așa. Zic că mersi pentru atâta. Și... Așa. Bă, tu skip, că nu vreau... Skip, nu mă interesează, am mai văzut povestea odată. Poți da boost. Haide. Trebuie să plecăm, haide. Aici melodie. Nu, n-am sonori. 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 Așa, haide. Hai că am înțeles asta, skip tutorial. Haide, hai să facem sushi. Ia creveți, eu tai pește. Prea dată doar cu pește, haide. Ia pește și tu și apucă-te și taie. Stai că nu știu de ce să tai. Bun.
Da, asta că de pe controller, asta e problema. Perfect. Pune farfurii, las că le duc eu. Tu tai și pune farfurii. Acum crevete. Trebuie să spălăm? Nu trebuie să spălăm, deci e bun. Așa. Haide, că ne țin bine. Poate facem de 3 stele. Dacă ne grăbim. Haide, tai acolo. E bun. Da, că-l tai eu. Tu mai tai altul între timp. Haide. Grăbește-te. Dai crevete. Poți să pui direct aici să o ieși duci așa. Acum avem mai creveți, ia creveți. Pune-l aici. Du aici. Așa. Asta e pește, aruncă asta. Pește. Am aruncat așa, de m-am rupt. Greșesc controlele, cum mă grăbesc. Sushi acum, sushi crevete, adică. Nu știu, cred că toate sunt sushi în general, dar... Nu știu ce să zic. Așa, bun. Pește, pește, doar pește, simplu. Bun. Duc. Mai trebuie să mai... Au. Așa, perfect. Mai pun unul. Ai, ce prostă. 700 de bani. Ok, cred că ne-am cam dus un pic. Eu tai crevete, Iurea. Tai pește, că eu și duc. Vor oamenii sushi la noi, se bat pentru sushi-ul de la noi. Ce e mai bun, bucătari. Dar cum să nu mănânci de la un panda și de la un cadou? Cadou de Crăciun? Sushi. Așa. Adică crevete. Cred că spune aici la prostii, dar asta nu contează. Iar mă duc și pun fără farfurie. 900, să facem 1000. Am făcut 1000. Total 900 de bani, că suntem buni. Probabil cred că o să dau joc mai încet de la editat să punem melodie dacă așa. Sau nu știu. Așa. Asta cred că va fi tot la fel de lejer. Ok. Skip tutorial. Asta știu că l-am mai jucat. Ok. Pune orez la fiert. Unde îl pui la fiert aici? Stai, mă, te extintor, uite, eu crezi că spandau. Nu știu, oamenii o să ne încurce. Fierbi orezul, dă-mi orezul că le-au și pun. E fiert aici. Lasă, că încă nu știu la 100. Tu fierbi orezul și o să duc cu alele la loc. Uite așa. Cred că ar fi mai eficient. Nu, îmi pun oameni piedică. Pun aici eu. Pune peștele. Bravo, și două aici. Bagă la prăjit. Nu mă lasă. Gata. Asta se prăjește sau ce face? Trebuie să duci la gunoi, că Hai să vedem. am ars-o, da. Bag orez repede. Bag orez la toate. O să e mai greu când să pune mai multe tipuri de orez. Deci îmi pui mereu asta în farfurie, să fie clar. Și pește, ai cât ochi pește, tu stai la orez. Ai cât tac mai mult pește. Dată orez, unde îl pun? Pune-l acolo, da, și ia, și du. Ești tu. Așa. Eu te-am pe farfurie. Ia-le ia repede, că după trebuie să stingem cu extintorul. Ia, bă. Hai că-s bun, am luat la fix. Asta e orez făcut. Pește făcut îmi trebuie. Oricum trecem levuri, dar vreau să treci și cu mai mare și de foițe de haur. Așa. Perfect. 10 dolari. Sper că-s dolari. Cred că-s dolari, bani ceapă.
foarte tare. Au, iar nu știu care să. Că mă uit la tine și mă curc. Așa. Orez. De ce e de la coș? Continuăm că s-a închis filmarea. De ce tot arată? Hai să... Orez. N-am pus orez la fiert. Ce facem? Ori suntem bucătarul, nu suntem. Au! Vezi cum ai tragi de căști. Nu merge. Nu-i fiert. Ok. Și de ce era pe jos atunci? Da, e pește, ce faci? Acum mai avem timp de unul. Asta, repede, orez. Adu-l în foiță. A mers. Mă grăbeam. Ia să văd, am luat 3 stele? N-am luat. 2 stele, bun. Care am trecut. Așa. Am luat aceeași hartă. Continuăm când... Așa. Continuăm în continuare ca de obicei. Auto skip. Așa. Am reluat. Probleme tehnice. Probabil o să o pun cu speed up. Am pierdut o grămadă de timp de pomană. Ia stai ca să facem de la început cum trebuie. Eu mă apuc și tai crevetele. Iau, pun în farfurii. Iau, duc. Vezi? Așa se face. Mai iau, trag crevete preventiv. Pentru că nu o să apară. Și îl pun aici. Acum, tu ia, pune orezul la fiert. Nu ți-am dat orez, nu? Ți-am dat orez. Te-am rupt. Ia aici orez. Orez. Pun la fiert. Orez. Iau asta, o pun aici. Ia asta și dă-mi de tăiat. Castraveți. Dă-mi repede. Da, aruncă-i. Auzi? Să-i arunci, că nu pot să vin până acolo. Pune farfurii, scoate repede de pe foc, iau foc alea. Perfect, una gata, poate iar duci la gunoi. Iau! Nu mai fi așa de... Nu mi prea mult orez. Da, aici, dăm castravete. Că eu pun foiță de aur. Spală farfuriile. Îți dau prea multe făcut, vrei zici. Eu mă descurc aici. Eu sunt bucătarul șef. Haide. Deci adu-mi farfurii repede, teată. Că supără clienții. Spară farfurile. Eu sunt bucătarul șef. Nu bag sprin pentru că nu știu cum să-l dau cum trebuie, gen. Știu să-l dau, dar nu știu să-l dau cum trebuie. Am auzit ceva la coș, ce ai de la coș? Nu mai contează. Să-ți dau orez să fieri, că am realizat că n-ai orez, ia. Ia acolo. Și dă-mi repede castraveți. Castraveți, foițe să-ți dau și... E aici. O să ne scadă bani o grămadă. Dar măcar trecem level-ul. Da, level-ul. Trecem level-ul. Vezi că iau alea foc, ia ăsta, stai că mi te ajut, mă apuc sparg. Repede farfurile. Așa, perfect. Una ne-a trebuit, ia. Așa. Castravete dăm și pune repede. Așa, perfect. Haide, să mai facem una. Crevete, că e mai ușor. Stai creveți, auzi? Pune-l aici. Perfect. Mai e o crevete tăiată acolo, Da, aveam farfurile pe jos, acum am văzut. Ia să vedem, am luat. Aproape am luat 3 stele dacă mai facem o comandă. Hai că e bun.
Așa. Tu mă duceai în Așa. eroare. Hai că ducem în eroare, hai. Am ajuns la Secret Society. Ok. Până trebuie să luăm prin apă. Să urcăm pe apă. Ce trebuie să... A, eram pe aici. Că sunt extrem de incapabil. Hai să vedem ce trebuie să facem aici. Kevin, nu? Kevin. Ok. N-am mai jucat levelul ăsta, nu știu ce trebuie să fac aici. Trebuie să bag la mixer. Da-mi să bag la mixer că le tine. Nu știu ce chestia e. La mixer am zis. Păi și... Nu știu ce trebuie să fac. Care trebuie prăjită? Care ne prăjești tu, da, care ți-am Nu, dat-o? că nu am. Nu, trebuie puse pur și simplu, trebuie doar tăiată, că n-ai cum, n-ai cum să o pui. Da, că trebuie să o prăjești, trebuie să o tai mai întâi ca să o Păi prăjești. am tăiat-o. Nu vezi că tăiată, nu vezi că arată una de asta normală. Uite. N-ai cum să o prăjești. E aici așa crud. Dar care ne zice că trebuie să o pui acolo? Ia-o, pun așa. Uite, vezi? Trebuie să o mixez? Ia, stai un pic. Dacă trecem levelul ăsta e bine, măcar încercăm. Ia și bag asta acum acolo. Și mai... Nu-ți bag. Peștele poți să-l bagi direct în Dar nu-i friptioasă. gata. Dar nu bag o nuală! Așa. Dă-mi... Bag asta la friptoză. Ok, asta ia foc imediat. Noroc l-am luat timp. Dă-mi, bagă la farfurie. Și ia-l. Eu n-am ce să fac foarte mult aici. Dar n-am, Ai farfurii. Ai farfurii. da, nu a mers. Până aia nu a mers. Ia-o. Aruncă asta, dă-o încolo. Ia farfuria două, că n-am ce să fac. Eu efectiv stau ea. Să bag și emoții de cringe. Cum bag emoții? Pe Y. Washing up. Mai spală-te. Bagă peștele la prăjit. Nu pot să mă mișc, am emoții. Ok. Bag peștele la friptoză. Bag peștele la friptoză. Cooking. Bagă peștele la Nu friptoză. mă lasă să-l iau. Ți-l dau în mână. Wow, bravo. O să pierdem la bani aici, uite. Au, iarăși. Hai. Ia și du-l în farfurie. Du-te. Ia peștele și du-l că totul. Ia peștele cu farfuria. Asta? Da, și du-l acolo. Bravo. Am pierdut la bani și cu banii pe minus. Nu contează, măcar că... Nu câștigăm. Și nu mai trage de căști. Așa. Las că e bun. Ia un pește simplu. Am la foc. Ce? Băgat, am nevoie de un pește. Ia repede aia că se strică. Bag în farfurie. Enervează că ăsta nu urcă. Trebuia să-mi dai el să te spăl. Ia. Du și dă repede aia. Nu merge să spăl. Trebuie să te duci. Ce? Te duci lângă ea. Eu eram lângă ea. Stai, stau. Sper să fie 100 limita. 400. Suntem buni. Și încheiem episodul de astăzi aici. Probabil nu o să mai jucăm niciodată jocul ăsta că suntem prea slab la el. Și ne vedem data viitoare. La revedere.